Bună, oameni buni, bine v-am găsit la un nou episod. N-am mai postat de o săptămână. Am o scuză, am avut foarte multă treabă. Și acum o să jucăm, nu știu cum se numește jocul ăsta, dar Neighbors from here. How 1. How 1. Bun. Hai să jucăm. Dacă cred că știți de la sfârșit despre ce este vorba. Este vorba despre un vecin care trebuie să-i faci farse. Hai să luăm niște chestii de aici. M-am mai jucat tutorialul, dar l-am jucat doar din cauza că nu vreau să vă plictisesc. Dacă vreți să îl jucăm pe canal. Uite ce face incredibil. Uite niște. Vezi, îi punem hârtie. Și o să, cred că asta o să-i punem în tort să explodeze. Use firework, adică o bombă. Fix în tort, o bombă. Bun, acum e mai complicat așa. M-a prins. Hai că mai jucăm o dată. Că m-a prins, efectiv. După mă pot juca și eu dacă te mai prinde odată. Trebuie să mă duc la baie. Nu ziceți prostii în comentarii că mă știu. Cum m-a prins? Acum îl filmez eu pe fratele meu. Da, bun. Eu sunt cameraman mai bun. Dacă nu vă... o să ne luăm altă cameră, că asta e de proastă calitate, un telefon Redmi. Și ce trebuie să fac aici? Că nu știu. Atunci, de ce te mai filmezi? Du-te în baie. Du-te în baie. Nu știi să joci. Da. Și vreau să dau un like, un subscribe, să spargeți conțopelul, adică cum se numea Ce trebuie să fac? ia hârtie igienică. Da. Bagă un WC-ul. Gata. Ba nu, n-ai băgat-o. Nu mai da dublu click. Că dublu click-ul mă enervează la tine, că nu, asta nu-i GTA sau Fortnite. Da. Și acum? Acum aștepți că la se duce aici, ce face? Se duce, du-te sus. Cum nu m-am prins? Că eu vreau... Pentru că scria scrisori. Te mai las o dată după mai joc și eu. Este un Redmi foarte greu de filmat. Deci, înțelegeți. Nu avem bună calitate. Cei care stați de pe monitor, puțină calitate o să aveți. Da, aia de pe telefon, haide, mă. Dă imagine mai sus să vadă toți. Acum du-te la el, nu stai încă, nu? Să vină pe aici? La mine? Nu? Nu. Să duce pe acolo. Acum du-te. Pune-i petarda în tort. Un fel pe 3. O petardă. Nu! Mi-a rupt gâtul. Au, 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 au. Mai pot o dată? Hai să vedeți ce tastatură și mouse. Deocamdată suntem cancer.
Depinde, că o să câștigăm și noi bani din YouTube și o să ne luăm o cameră. Sau o să facem, cum se numește, înăuntru. Se vede foarte bună calitatea, doar că telefonul Redmi are ceva probleme la cameră. E murdară, o să o șterg. Că e al frate și o să o șterg și o să se vadă mult mai bine. Dar deocamdată ce să facem? Avem ce să facem. Next. O, dar mă enervează. Nu da dublu click. Am aduce sus. Du-te sus. Nu în bucătărie. Eu. Ce? Tu vezi aici? Ce ăla? Da, e hârtie igienică. Deci că e căcat, da. Vă rog, nu ne dați de monetize. Dar ce să fac? Chiar o să-mi iau hate, adică n-am ce să fac. Nu aici? Nu. O să-mi iau hate de la unii pentru că spera mie cam vreo 9 ani împlinesc. 8. 8 de am prins 9. În 25 iunie. În vară. Da, mai că să fură. Hai că să fură. Nu vă întrebați ce e în comentarii, că nu o să vă răspund. Dar o să citesc toate comentariile și poate pe 5 o să-i pun în videoclip. Poate? Dar nu... Acum ține tu camera, hai fi. Cred că trebuie să... Știi ce? Nu știu ce să fac. Să pui capcana de șoareci, să-l doară picioarele. Unde să o pun? La tort. În tort sau... În tort. Nu mere. Deci pe lângă tort. Hai, cel mai șmecher joc, vă recomand. Nu costă. Bă, dar tu nu ai făcut un level. Bun, intrăm. Acum mergem la baie. Ai 4 minute. Luăm hârtia, aruncăm în toaletă, în closet, dacă e cel mai frumos. Merem aici, nu-i nimic, nu știam, de obicei e ceva. Am găsit un săpun. O să-l pun pe jos ca când să meargă la baie, să alunece pe jos, să rupă piciorurile. Nu-s moldovean, dar da. Suntem ardeliani. Ardeleni. Suntem din Cluj, dar nu vă zicem adresa, că după veniți după noi. Am pus o petardă acolo. Tu de ce nu mi-ai zis că trebuia? Ți-am zis, dar tu nu ascultai. Ba nu, Acum merem la ai zis să o pun în tort. Știu. Vezi, a explodat tortul, s-a enervat. Bun, se duce și o vede pe maică sa pictată, după se duce. Bă, după aia trebuie să-i pui cacana de șoareci la poștă. Da, să spune mâna că... Da, mersi. Bă, vezi că să vină pe acolo. A, nu. Nu, că De ce așa. face? A, așa, da. Dar cum? Își face un nou tort? Cum să sufli dacă ai un tort spart? Da. Nici măcar nu-l mai ai, doar zeamă de ciocolată. Vă rog, nu mă jurați în comentarii care zeamă. Dar nu au văzut aia încă. Nu, că nu prind nimic, că e stimulat. Nu știu. Fugim, că o să vină jos. Dacă intră în baie, știți ce scandal. Murdar, am aruncat tot asta, s-a murdărit. Să pun pe jos, să alunecă, sparge capul, tot. Acum se duce la lumânare. Eu mă duc aici, că boss de boss. Și voi sunteți? Asta e adevărat.
Da, avem ce să facem. Mă scuzați că nu pot, doar că mi-e mai greu și mie, că abia ce-am început nivelul. Hai mă, da, mai bagi mâna acolo, că oricum nu-i nimic, că mai încăteam, cred că Să. Powerful. A, bine, mă. Bun, acum mă duc aici. Și o să vedeți, după mere la baie să-și bandajeze ceva, pe că pot să pun, vede tableta murdară, cred că o să facem hype-ul. Pornul ăsta. Au! S-a enervat rău. Se duce, vede pași, se enervează foarte rău. Nu, cred că o văzut-o pe maică sa, da. Se duce la baie, după ce că alunecă, mai vede și toaleta murdară. Ori doi, s-a enervat foarte rău. Am făcut hot spring-ul lui. Acum vede toaleta, iară. Și ce mai era? Nu cred că am mai făcut ceva. Nu știu ce mai era. Acum putem pleca. Nu luați în considerare tabloul ăla de când eram noi mici, nici sticla aia de vin, Aia lui Părinții. că ei lucrează la cramă. Hai, fugi! Gata! Acum să eu. Te fingi și așa. Gata, du-te, că eu sunt. Trebuie să-l faci pe tot. Ba nu, ăla trebuie să-l faci. Da, eu îl fac. Ok. Dar ce trebuie să faci? Asta. Nu știu, am uitat și eu. Prost calitate. O să ne ștergem camera. Bă, prinde lumina. Da, să prind lumina. Altceva. Na, așa vedeți mai bună calitate, ziceți în comentarii. Dacă vedeți la fel, o să șterg camera lui frate, noi dau cu ceva waterproof. Nu știu ce. Are fixativ în păr, că tocmai ce ne-am pus. Acum, ieri, Am făcut un TikTok, dacă vrei să mergeți, ne cheamă pe TikTok, cum se numește. Bossul cel gras, Arond Bossul cel gras 4. Și... Scuze, am scăpat camera pe jos, am scăpat telefonul. Doamne. Te bat. Da, oricum îți dau un 7, că Redmi-ul tău filmează rău. Bă, camera ta de la 7 e spartă. Da, mă, îți dau X-ul, că camera e wow. Bine, Deci, o să ne vedeți de pe X. Trebuie să... du-te la baie. m-am dus deja și n-ai zis nimic. Ba da, du-te la medkit, la aia de medkit. Dar nu... Click. Da. Bun, acum du-te la WC-ul. Pune-i hârtia. Să se enerveze puțin tare. Ia-i hârtia. Pune-o în WC-ul. Ia săpunul. Care să pun? Du-te mai așa. Nu acolo, la bere. Sai, doamne. Aici? Da, pe acolo, că nu se pun. Acolo, vezi? Am pantoful meu. Na, atunci pleacă și bagă-i pastilele în băutură. Că nu e la băutură. E acolo? Berea lui în bucătărie. Dar nu stai, că după ce termine serialul o să se ducă la bere. Nu fugi! Nu fugi. Și după meri bagi în bere Bere. și pe marș afară. Marș câs.
Scuzați că n-avem calitate bună. O să ne luăm tot camera. Și Dar... cu asta ce trebuie să fac? Acum, să aștepți să bea berea. După mere, bag-te în dulap. Bag-te în dulap. O să se duce la WC-ul. Acum, uite-te la el cum bea berea. Și așa el berea liniștit. Acum, uite-te la fotoliu, ce face. Nu te mai mișcă. Acum, uite-te la baie. Uite-te la baie. De ce? Ai făcut hot spring-ul. Acum du-te acasă. Nu! Asta ce să faci acum. Să mergi acasă. Mergi acasă, teti. Nu mai are! Mai trebuie să pun. Atât să fie acolo, doar că în nivelul ăsta să parcă nu ți-o da să pun. Și ce fac cu asta? Cu ce? Cu asta. Da unde să știu, uitai WC-ul pe din nou. Unde Nu, să hai să încerc. Dar nu cred că poți. Dacă s-ar putea așa, ori muri de plânsă ea. Du-te la covor. Dă drum la cadă. Nu poți, dar Hai plec. mai e acasă. Mergi acasă. Vezi că vine ăla. Te-o rupt în bătaie. 44%. Acum eu. Nu încă unul. De 2 fiecare. Ne-a rămas buncă deja 17 minute. O să facem un live seara. Nu știu la ce. Poate vi-l dă vă seara. Dar o să facem un live. O să facem un live. Trebuie să ne pregătim. Facem un live. Poate cu jocul ăsta. Scrieți în comentarii că le citesc pe toate. Și cu Fortnite dacă vrei. Vreți? Alegeți voi un joc, intru pe OBS. La final intrăm pe OBS, adică acolo unde stă jocurile, să vă arăt dacă doriți. OBS. Nu OBS, o să intrăm acolo să vedeți ce vreți să postăm. Acum ieșim, alte 4, 2 alte 4. Nu. De ce? Ca să le arătăm jocurile, să vedem ce vreau să joacă. Ok. Alte 4. Close Blue Stack de pe Avem ăsta, PUBG. Rocket League, PUBG, Counter-Strike, Brawl Stars, Roblox, Fortnite, Among Us. Ăsta are o grafică foarte proastă și cam atâta. Și A Neighbor from Hell. Ăsta, l-am zis de asta. Și Magic Tiles 3. N-am zis de asta. No, bun. Ne Pa. vedem data viitoare, pa!